Este un nou nivel, deci am intrat la nivelul 12. Da? La nivelul 12. Trebuie să-l urmăriți pe Becali prin București, nu? Doamne, nu are adică îl găsesc la el în viziune, la el în vizuină, pe liniștit cu botul pe lăbuță, în liniște, mai ales că nu știu dacă ați urmărit meciul aseară, dar prima repriză... că l-am urmărit. Prima repriză le-au spus Deci asta este pe talon de 2 kW. Distanța aleasă, am zis așa, vreo 600 de metri de emisător dacă ar fi de 2 kW. Da? Deci, la distanța asta, nu are decât 43 de decibeli. Bun, mergem la Magic. ...36, 42 de decibeli. Nici asta n-are kilovații care zic ăștia pe forumuri. Băi, n-aveți kilovați, fraților, aveți vați aici. Comparați cu emisătoarele alea de la mare, 962 lângă 800 de metri, aveam 6 nivele și ceva. Ăsta, ia, 4 nivele, iar chisul... Șacul de umflat. Lăsați că suntem generoși. Mai am eu, de când eram mic, o minge de 35 partea în beci. 4,6. 5 nivele max. E clar. O să măsor distanța și o să vă zic la câți metri am făcut scoutul. Acum ban scan să vedeți cam ce se prinde în zona asta fără, deci cu etalon. Tinerii români studiază în Franța. Artiștii francezi dau spectacole în România. Noul site al Ambasadei Franței la București vă ajută să aflați totul despre cooperarea franco-română. Intrați pe www.ambafrance.ro și Franța va fi mai asta. Asta este pentru zona... Bun, hai, ceau!